Salutare lume și bine ați revenit la un nou episod. Evo Cristal. Sunt super mega ultra fericit că sunt iar pe teren. Acum 3 minute am ajuns. Mi-am schimbat încălțările și am intrat pe râu. Sunt într-o zonă din frumoasa noastră țară unde se găsesc calcedonii, jaspuri, cum este ăsta pe care l-am în mână, roșii, galbene, uneori verzi. Alea verzi sunt cel mai greu de găsit. Abia am ajuns, după cum spuneam, este foarte cald, 35 de grade Celsius. O să dureze puțin să mă acomodez și eu cu temperatura și cu umezeala asta. O să mă plimb astăzi pe aici, pe râu, și o să vă împărtășesc câteva din descoperirile mele. Ne vedem când găsesc ceva mai frumos și mai mare. Primul sector de râu, de fapt nu, pentru cine se întreabă unde sunt, care e locația, sunt la mare. Uitați, astea sunt valurile mării. Evident, nu? E cam scăzută marea față de cum o știam eu pe aici. Dar încă mai e apă. Cred că ăsta o să fie un clip mai lung, pentru că am câteva zile la dispoziție și o să explorez mai multe zone. În principal căutăm lemne silicifiate, jaspuri frumoase, bicolore cel puțin, poate o calcedonie, poate un agat, și vedem ce ne mai este în cale. Astea sunt florile alea care se deschid seara, a doua zi se ofilesc, iar se deschid. Treasa nopții sau ceva de genul ăsta, nu știu exact. Îmi place că sunt peștișori. E o apă de mare cu peștișori. Însă e cam cald. După cum vă spuneam, abia am ajuns și eu, încă nu m-am... Trebuie o zi ca să te acomodezi când sunt diferențe mari de temperatură sau condiții. Da. Iar cadrele astea lungi, așa, cu sunetele de pe fundal, cu sunetele naturale, le iau pentru acei prieteni pe care îi salut, care lucrează mai mult de la birou și nu au timp să iasă, nici la mare, nici la munte. Și îmi place să înregistrez ceva mai mult așa, din cadrul natural. Vizual, auditiv, exact cum e. Pentru că sper să vă transmit starea asta de conectare pe care o am și eu, de care avem atât de multă nevoie uneori. O să caut o altă porțiune cu pietriș din ăsta pe margine, poate ceva mai mult pietriș, și o să văd ce ajung să găsesc. De fiecare dată când am venit prin zona asta până acum am găsit câte ceva, măcar așa să vă arăt, pe lângă jaspul pe care l-ați văzut adineauri. ...35 de grade, soare frumos, prospecțiuni, căutări de cristale, coafura rezistă. Pe aici nimic colorat deocamdată, dar sigur o să avem o surpriză la un moment dat. Mai sunt unele pietre care seamănă,
dar nu sunt silicifiate complet sau sunt foarte puțini. Noi căutăm și ceva mai colorat, mai strălucitor. Ia uitați peștișorii, cred că ies pe cameră. Măricei. Cine vrea să facă o baie? Cine s-ar băga prin apa asta? Am început să prind câteva urme, un jasp galben și o bucățică mică de jasp care are toate cele trei culori, nu știu cât se vede pe cameră, verde, roșu și galben. Ăsta mic o să-l lăsăm aici, iar ăsta galben poate îl ducem și îl spălăm. Acum trebuie să fac și cu o singură mână toată treaba asta cu filmatul. Mi-am luat doar telefonul la mine, am mai găsit o bucățică mică aici. Nici nu o văzusem. Și mai e una acolo. Haideți să vedem. Mă așteptam, sincer, să fie mai răcoare pe la munte, pe la mare, dar nu prea. Că după cum spuneam, de fiecare dată locul ăsta m-a uimit. Și acum în drum până la râu. Am găsit această bucățică, o să mergem și o să o clătim puțin. Și haideți să vedem dacă o fi ceva mai interesant în bucățelele astea mici. Nu sunt la fel. Asta cel puțin. Trebuie să fiu cu o ureche și la zgomotele din jur. Și ăsta e mic. Haideți să spălăm. Am mai găsit și niște urme mici de calcedonie, dar nimic care să merite menționat. Caut un loc unde curge puțin apa, să fie mai proaspătă, mai tare. Ce e frumos la jaspul ăsta este că e format din alte fragmente mai mici.
care s-au cimentat. Iar uneori liniile de cimentare care sunt mai închise la culoare poate să fie cu cuarț, cu calcedonie sau agatizate. Dar ăsta mi-a dat impulsul ăla de care aveam nevoie ca să știu că sunt pe drumul cel bun. Să găsesc ceva și mai colorat. Are puține urme roșii aici. Este interesant. O să-l lăsăm în apă pentru altcineva. Pentru cine caută suveniruri cristaline, după cum v-am spus, la mare puteți să găsiți și jaspuri. Asta așa puțin ca să mă vedeți și pe mine. Sunt puțin obosit, că am condus vreo 5 ore până aici, dar nu regret nimica. Am mai găsit o bucățică de calcedonie. Nu prea zice ea multe. Poate tăiată, să zică ceva. Dar se mai găsesc și bucăți din astea. Să vă arăt de fapt. Este acolo pe mal. Nici nu m-am dus la ea. Să o las pe asta jos. Cu ranga aici. Și haideți să vă arăt cum am văzut-o. Colțul ăla roșiat e de acolo. Uitați ce frumos se vede și de aici. Haideți să vedem. Așa am văzut-o. Și acum mă duc să o ating pentru prima dată. Pe aici e puțin mai mișcat. Și imediat unde se mișcă puțin, poți să găsești și chestii mai interesante. Asta, dacă nu mă înșel eu, este o bucată mică de carneol. Și caut undeva lumina soarelui, să vi-o arăt în lumina soarelui, pentru că așa se vede cel mai bine. Fără să intru în prea mult mâl. Haideți totuși să venim aici. Uitați, spălăm. Uitați, o urmă de crocodil, cred că este. Sigur. Asta chiar îmi place foarte mult. Vă arăt așa să vedeți ce textură are. Și culoarea asta roșie, gălbuie, care are o ușoară transparență, unde este mai alb are calcedonie mai multă. O flacără de carneol natural. Aici are mai mult roșu, este jasp. Și aici cu galben este jasp, dar aici unde e mai portocaliu și mai transparent, zic eu că e carneol. Deci asta are multe. Mă bucur foarte mult că ne-a ieșit în cale și v-am arătat-o în direct. Pentru asta se merită ieșit. Aici e un contact. Linia asta, se văd acolo două nuanțe de roșu. Sus e mai aprins, jos e mai maroniu. Și asta la atingere are textura aia de sticlos, dacă e să spun așa. O să mă mai uit puțin pe aici și o să văd dacă vă mai arăt o surpriză din asta cristalină. Asta mi-a făcut toată ziua. Bucata asta de jasp cu cornalină. Și forma asta. Se vede că e desprinsă dintr-o bucată mai mare, dar cine știe pe aici pe unde o mai fi. Dacă o mai fi. Dar uitați că după câteva ore bune am și găsit ceva care chiar merită. Nu m-am uitat la ceas să văd exact când am ajuns, cât am făcut.
M-am lăsat în voia râului și râul și muntele ne răsplătesc ca de fiecare dată. Și noi îi mulțumim și respectăm la loc. Aici este puțin mai răcoare, este și debetul râului puțin mai mare, este foarte plăcut. Acum o să-mi cer scuze pentru sunetul de pe fundal, cineva face mixuri cu un disc. Știu că sunteți sătui de discuri, dar vreau să vă arăt surpriza care a venit în această formă. Și nici eu, la început, nu am zis că e mare lucru, dar l-am băgat în apă să-l spăl și acum vreau să vă arăt ce textură are acest jaspă verde. Aici e partea cea mai frumoasă, e și cea mai fină, e și cea mai silicifiată. Și uitați cât de atenți trebuie să fim tot timpul la detaliile cele mai mici, pentru că uneori putem să avem surprize de unde nu ne așteptăm. Îmi place enorm această textură, șlefuită se vede foarte frumos. Este un jaspă verde cu inserții probabil de oxid de fier, galbene și roșii. În mijlocul râului, acoperit și de alge, mi s-a părut mie culoarea asta verde puțin mai intensă decât la restul rocilor de pe râu. Și apoi am văzut partea asta atunci când l-am spălat. Deci nucleul lui e aici. Un suvenir foarte frumos de jaspă verde. Mă bucur enorm că l-am găsit și pot să vi-l arăt și vouă. Haideți să mai explorăm, să vedem ce mai descoperim. Dragii mei, cred că ăsta este clipul de astăzi. A fost foarte cald, l-am meditat acum, trebuie să finalizez detaliile. A fost foarte cald, a fost un ritm așa mai lent, dar vara 35 de grade, ce putem să facem? Ne descurcăm cum putem. Nici râul nu a fost pe atât de răcoros pe cât îmi doream eu, dar a fost o plimbare plăcută. Îmi plac enorm cele două surprize, carneolul și jaspul verde pe care le-am găsit și mă bucur că am putut să împărtășesc cu voi experiența asta în direct. Și o să încerc, nu prea stau bine cu semnalul aici, dar o să încerc în această seară să uploadez direct clipul pe public, pe YouTube, să aveți o experiență în mai puțin de 24 de ore, să fie aproape ca un live de pe teren direct. Și ce pot să vă spun? Vă mulțumesc încă o dată că mă urmăriți. Sper să vă aduc o clipă de relaxare și de deconectare și vă aștept în aventura următoare, care sper să fie cât mai curând posibil. Vă salut! Pa, pa! Spooky! Oare chiar o să dorm aici în această noapte? Mai vin cu o singură precizare. Acum că aveți o idee și mai bună din urma acestui clip, ce înseamnă a merge pe teren, unde uneori este cald, uneori apa e mică, sunt alge, sunt diverse chestii, e
gălăgie, poate, sau zgomote, sau nu știu, care pentru unii care nu sunt obișnuiți pot să fie, nu știu, într-un fel. Dar vreau să aflu părerea voastră și este chiar o întrebare la care am nevoie de cât mai multe răspunsuri. Vreau să știu cine ar fi disponibil să meargă într-o expediție cu mine, într-o drumeție cristalină, da? Așa cum ați văzut voi astăzi. Să umblăm puțin pe maluri de râuri sau să urcăm nu știu ce deal sau pentru că aceste cristale mi-ar plăcea să iau multe persoane cu mine. Mi-ar plăcea să vă arăt niște locuri, mi-ar plăcea să vă duc undeva unde știu sigur că găsiți niște minerale, niște cristale, ceva suveniruri din astea cristaline, să vă fac o bucurie. Dar mersul pe teren nu este întotdeauna, mai ales dacă vorbim de prospecțiuni, nu este ceva foarte ușor. Și vreau să știu, acum că ați văzut clipurile mele și cam știți ce înseamnă, din ce percepeți voi din aceste clipuri, câți sunteți cu adevărat disponibili să vă luați o zi, 2 sau 3, poate, libere, ca să umblați. Eu pot să vă asigur 100% că descoperim ceva, dar vreau să știu câți sunteți dispuși să depuneți un mic efort ca să umblați. Aștept răspunsurile voastre în comentarii. Vă mulțumesc!